Autodema Premium Cars. Charlie's Pub. Alma Dulce. Zaza Resto Pub. Spontan cu Brian Podcast. Bine ați venit la un nou episod de podcast. Astăzi intrăm în lumea sportului local, să zicem așa, și personalități locale. L-am lângă mine pe binecunoscutul om de afaceri și profesor și antrenor de sport, domnul Michi Viel. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Spuneți-ne, cum ați ajuns la Timișoara? Eu m-am născut să zic așa, între Bârlad și Bacău, o localitate, comuna Puiești, satul Gâlțești. Și am ajuns având o soră aici, în apropiere de Timișoara, în satul Bucovăț. Așa am pornit eu de acolo. Nu v-a fost frică? Ce vârstă ați avut? Păi, de fapt, am venit după ce am terminat școala. După ce am terminat școala, am lucrat puțin în Bârlad și după care am venit în Timișoara. Dar am venit înainte de asta, am mai venit când eram la școală. Și ați văzut cam cum stă treaba pe aici? Păi, da, era atunci, și ca și acum, de fapt, și acum e un exod din ăsta, din zonele alea mai defavorizate, fiindcă citeam cândva despre județul unde m-am născut eu, județul Vaslui, că ar fi cel mai sărac din Uniunea Europeană. Da, nu numai din rău. Da, am făcut școala, am făcut 8 clase acolo în localitatea unde m-am născut, de fapt 4 clase în localitate și în altă localitate încă 4 clase. După care am plecat la Iași, am dat examene atunci, pe timpurile alea, examenele nu erau ca acum. Eram 5-6 pe un loc. Și am intrat la Liceul de Arte și Meserii din Iași. Când am terminat școala, am făcut acolo sport, am jucat și fotbal pe un timp pe la Politehnica Iași și am făcut lupte libere la Nicolina, era atunci clubul ăla. După care pe noi făceam școala acolo și practica în Bârlad. M-am apucat de box în Bârlad. Cu ce ocazie v-ați apucat de box, dacă puteți să ne ziceți? Păi, în timpurile alea, mai ales la noi în zona aia, era o zonă că, ne cam băteam și, cum se spune, bătaia e ruptă din rai. Bătaia a început de mic copil de acasă. Mama era foarte darnică cu mine, de 5-6 ori cel puțin o căpătam de la ea. Dar să nu credeți că era cine știe ce bătaie. O joardă, o urecheală, nu era maltratare. Eu mi-am iubit enorm de mult părinții. Părinții mei au fost niște oameni simpli. Taică meu a luptat în război. A luptat contra rușilor. Și a fost invalid de război. 8 luni de zile el n-a văzut deloc. Deci a explodat un obuz în apropiere de el, flacăra aia l-a orbit și avea schije din alea cum asta în el și la o mână era iarăși. Dar a stat într-un spital în București 8 luni de zile, după care și-a recăpătat asta. La 91 de ani, când a murit, el citea ziarul fără ochelari. Deci ceva fantastic. Da, și maică-mea o femeie simplă, cu casa, cu aia. Taică-meu a fost acolo, a fost magazioner, cum se zice, în localitate. Era un om, avea 7 clase, era probabil cum era acum facultatea, naiba știe, din timpurile alea. Și, uite, așa ușor am plecat de acasă, am plecat singur de acasă. Am plecat la Iași, eu am dat examen, nu era atâta comunicare ca acum, tehnologia de la ora actuală să te duci.
Da, Nu erau telefoane, nu erau nimic. nu erau telefoane, nu erau, m-am dus, am dat examen, am luat, m-am descurcat, am plecat. După aia am venit în Timișoara într-o vacanță. Hai să vin la sora asta a mea. Și când am venit, atunci, în timpurile alea, trenurile erau cu locomotive din alea pe cărbuni. Și nu aveam bani. Problema la noi acolo era chiar o problemă, nu era problema de mâncare, de asta problema era că, Doamne ajută, mâncarea a fost destulă și mâncarea chiar că atunci era o mâncare eco, bună de tot, nu era ca acum toate eurile astea. Și nu au fost bani și am venit fără bani și atunci mă urcam sus pe locomotivă. Nu eram singurul, că eram mulți. De-aia la noi zice că la moldoveni le spune sârma, că dacă era câte din aia zice sârma și toți se lungeau acolo pe tren. Și când am venit, m-am dus la sat la sora mea și nu m-a cunoscut. Eram negru, mă înnegrisem de la mizerabil era. Așa am ajuns prima dată în Timișoara. Când am ajuns, chiar țin minte, se construia hotelul Continental. Atunci era în construcție Continentalul. După ce am terminat școala, am tatonat puțin pe acolo, am mai făcut sport acolo, după care am venit în Timișoara. Cât de bine v-ați pregătit la box? Eram un boxier care, când am fost și aici, eram tot cu gândul, mi intrase mie în cap și aici m-am angajat la Iret, era în timpul la Iret, tot cu gândul să plec din țară. De atunci, din timpurile alea, înainte de a face armata, eu vroiam să plec din România. Ăsta era visul meu, să plec, libertate. Cu toate că eu aici n-am dus-o rău. Aici după aia m-am apucat de box din nou, după o pauză de, să zic, 4-5 ani, m-am apucat la AM, după care am plecat la UMT. Am plecat, aveam un antrenor acolo pe Costică Ștefănescu, îl chema ca pe fostul fotbalist, un om deosebit care și el, Dumnezeu să-l odihnească, și el a plecat. Ambii antrenori de la UMT pe care i-am pierdut. Pe maestru Ispas în pandemie acum, a fost pandemia. Și am făcut sport aici. Cum ați fost primit aici, fiind venit? Sau nu a contat? Păi n-a contat, eu eram pregătit. Noi care ne-am născut în zona aia, nu eram ținuți. Eu am 2 copii minori la ora actuală, care toată ziua mama, tata. Atunci nu era așa. Atunci luai viața, o luai în piept și plecai. Nu, trebuia singur să-ți faci. Țin minte și când eram în Moldova, eu vara plecam. Deci plecam la lucru, pe la Constanța, pe la Vie, pe la Panciu, pe acolo erau iarăși Vie, la Culez sau la asta. Plecam fiindcă noi nu aveam bani. Eu mi-amintesc, mama mea, Dumnezeu să o odihnească, îmi cumpăra o pereche de tenis cu vreo 2 mărimi mai mari. Tenis din aia, ieftini, nu erau din aia chinezești, cum erau pe timpuri din aia românești. Mai ieftini și îi încălțam numai când era ceva sărbătoare. Să nu crezi că la noi cine spune că vezi, Doamne, în zona aia s-a născut în timpurile când mă refer la generația mea. Și vezi, Doamne, că noi toată vara noi desculți umblam. Noi nu umblam, că, Doamne, păi aveam talpa mai groasă ca la pantofi acum, care îi port. Nu, eram pregătiți pentru viața de asta mai dură, mai cum să zic. Poate și din cauza asta m-am dus spre... Eu am fost foarte talentat la fotbal. Dar m-am dus în partea aselantă, fiindcă la noi acolo te ciocăneau toți dacă erai slab de înger. Și așa am învățat cu boxul. Eram mic de statură pentru vârsta mea. Și acum am 1,70 m, 70 de kilograme. Deci eram și la școală, erau băia mari. Da, și așa am ajuns în lumea boxului și
din lumea boxului am ajuns în așa zisă lume a interlopilor. Fiindcă dacă te bați, ești interlop. Asta este. Când ați avut primul conflict în Timișoara? Dacă ați intrat în subiectul ăsta. Conflicte am avut multe, ce să zic. Timpurile alea, eu vorbesc dinainte de Revoluție, fiindcă eu am fugit din România înainte de Revoluție. Deci ne băteam. De la ce? De la orice, ne luam, ne certam. Jucam jocuri de noroc. Asta era lumea interlopă de atunci. Jocuri de noroc, sau cum era înainte, erau toate astea, erau cu Alba Neagra, cu business-uri, cu sârbii, cu aia, apăreau conflicte din astea și ne băteam, nu ne mai... Dar asta nu înseamnă că dacă ne băteam, ne certam, rămâneam în dușmănie sau ne împăcam, nu era problemă, nu știu dacă chiar aia a fost adevărata lume interlopă care se vorbește. Păi nici nu se știa de termenul ăsta, cred că pe vremea termenul aceea. ăsta, eu cred că, mai ales la ora actuală, eu l-aș îndrepta în altă zonă. L-aș îndrepta în zona aia unde sunt banii. Unde sunt banii? Banii unde sunt? În politică sunt, nu? Ce aia sunt adevărați interlopi. Deci dacă stăm să ne uităm, uite și filmele de vechi, dacă ai văzut filmele astea despre mafie, ai văzut cum era mafia. Mafia comanda lumea politică. Ei, la ora actuală, la nivel mondial, nu numai la noi, politicul comandă mafia. Ei sunt. Ei dau legi, ei au toate astea în mână, toate pârghile astea. Dacă vor să te facă, te face repede. Nu e... Deci așa că... De la eu zic să o lăsăm mai moale cu interlopul Mickey Boxerul, că uite și primarul, ca să-și ia vreo 3, 4, 5%, actualul primar Fritz, Samuel, o ars-o tot pe asta. Interlopul am construit eu. Eram foarte mândru la început, când s-a dus el acolo pe terasă și a zis că am construit clădirea aia. Zic, uite mă că am construit și eu ceva, dar... Am stat așa un pic, zic, stai că nu sunt chiar atât de bătrân, că clădirea aia a început în 1932 și s-a terminat în 1936. Cine l-a informat? Probabil l-a informat greșit. Și atunci au ars-o cu interlopul și uite, datorită interlopului Mickey și la niște romi de pe aici, de pe Timișoara, care le-a dărmat un gard, care era gardul făcut de securitate din timpuri, uite că a ieșit primar. Uite că l-a votat lumea. Da, de ce credeți că v-a catalogat așa? De ce v-a pus eticheta asta? Eticheta mi-a pus-o datorită asta, probabil că și consilierii, campanii electorale. Asta a fost. Nu cred că a avut el ceva propriu-zis cu mine, dar i-a dat bine în campanie. Mickey Boxerul a făcut, uite, a construit, n-am construit nimic acolo. Am mai spus la atâta lume, eu n-am construit absolut nimic. Terasa aia care a fost făcută de către fabrica de bere. Ei aveau înțelegere cu primăria. Era o construcție demontabilă. Când a început scandalul, am chemat niște oameni, am demontat-o și am luat-o de acolo. Eu nu mai funcționam din 2014. Deci, tocmai atunci a început chiar înainte de campania electorală. S-a luat de toată lumea că hoți, cum ne-a catalogat, hoți, bandiți, că am intrat acolo. Fraților, eu am intrat acolo cu un contract. Cum să intru eu așa? Atunci era clubul sportiv... Mai ales în centrul Timișoarei. Banatul, da. Eu am investit bani acolo, am avut angajați, Când nu mi-au mai dat autorizație, n-a mai funcționat. Și am așteptat, am fost la primărie, am stat de vorbă, era ăsta viceprimar, mergeam împreună cu președintele clubului, cu Balojin. Am fost la el, domnule, că se rezolvă. Domnule, hai să hotărâm ceva. Eu eram de acord să plătesc chirie, fiindcă eu am investit bani. Eu am o investiție de 360.000, am un proces câștigat, făcut dinainte, câștigat la judecătorie de $360.000.
Deci investiția mea, că atunci eu am avut contractul în dolari. Deci n-am intrat, fraților, așa, un început acolo, s-a dus, s-a făcut. Eu probabil o dat bine la, să zic așa, la prostime. Că la un om care gândea cum să intre ăștia de 20 ceva de ani, intră pe un teren al primăriei, chiar lângă primărie. El să dea în fostul primar Nicolae Robu, așa a câștigat. Cu mine, cu romii, cu eu știu cu cine și cu eticheta asta de neamț. Dar nu știu ce neamț e, că el în Germania n-a lucrat deloc. Nu-l știe nimeni pe acolo. Da. Ceva foarte dubios. Foarte dubios. Mă rog, e primar acum să-și facă treaba aici. Da. Noi ne judecăm, am câștigat primul proces cu el, aștept acum motivarea, mai am un proces de abuz în serviciu, fiindcă legile în România și dacă ți intră cineva în casă, tu ești plecat în vacanță, cineva a schimbat ușa, intră în casă, poliția vine, nu se bagă, zice mergeți la instanță, te duci la instanță. Dacă aș fi intrat, dar eu n-am intrat ilegal acolo, mi-a scos lucrurile, o să plătească, că la Curtea de Apel văd că sunt totuși niște judecători competenți, că la judecătorie și la asta poate sunt începători, poate când aud că e cu statul, imediat dă dreptate, hai, primăria. Uite, eu am câștigat la Curtea de Apel și toată lumea s-a mirat. Uite mă, că mai sunt oameni acolo care nu sunt supuși, poate sunt supuși sistemului politic, fiindcă se știe din ce partid face parte și ce partid, de unde a venit partidul ăsta, a apărut dintr-o dată în România. Eu zic să revenim la tinerețe și când ați început să faceți de performanță? Ați apucat? Am făcut aici un timp, am avut o tentativă de trecere a frontierei. Pentru mine boxul, nu puteam să mai fac box de mare performanță, orice ar fi fost, era câte un meci în Serbia, pe mine nu mă luau. Fiindcă se știa de mine. Fiindcă am încercat prin 75 prima dată să trec frontiera, m-am angajat la Iret, era Iretul, Enelul ăsta, era Iretul și ăștia lucrau pe frontieră cu lucrările. Și m-am dus acolo, am încercat, n-am reușit. Că atunci dacă vroiai să intri într-o zonă de frontieră, trebuia să ori te duceai cu cineva, dar eu fiind muncind acolo, Și când m-au prins, am declarat că m-am rătăcit, că nu știu ce, noaptea. Fiind, m-am rătăcit, nu știam unde, că noi aveam acolo, stăteam la o fermă acolo, la Foieni, aici în județul Timiș. Și sportul l-am făcut, mie mi-a plăcut foarte mult, am făcut sport și de performanță și asta e. După care, până la urmă, am fugit din România. Am reușit să fug. Dumnezeu să-l ierte, eu țin minte, mi-aduc aminte de maestru Ispas. Era iarnă, iernile erau foarte ierni adevărate, geroase, da? Și am început noi antrenamentele și ne anunță, zice, măi, plecăm în data de cutare, plecăm parcă la Felix trebuia să mergem, în cantonament. Atunci aveam cantonament 2 săptămâni de zile. Bun. Eu ce să fac? Eu aveam programat să trec frontiera. Vorbisem cu cineva, era iarnă, Și mă duc, că cunoșteam pe cineva aici, pe Odobescu, la ortopedie. Și mă duc la ăla, în anestezist, zic, bagă și mie mâna în gips, că nu vreau să mă duc în cantonament. Și mă duc cu mâna în gips, mă duc la sală. Acolo mă văd ei, maestru Ștefănescu și cu maestru Ispas. Ce ai făcut, mă? Păi am căzut, m-am vindecat pe gheață și am o fractură. Zic, nu-i grav, dar au zis să stau. Păi zice, rămâi acasă, faci și tu cu mâna așa cum poți, în niște alergări, barem ceva. Da, fac, nu-i problemă. Seara aveam un apartament primit pe Ana Ipătescu, aveam apartamentul acolo, stăteam, că primisem de la lucru, de la ăștia cu boxul, cu asta. Și
Odată sună cineva pe la 10 seara la ușă. Cum erau atunci, nu vedeai că era întuneric pe scară, pe asta. Când deschizi ușa, maestru Ispas. Eu îmi dădusem jos gipsul. Dumnezeu să-l ierte, un om deosebit. Am suferit mult de tot și încă sufăr așa. Totdeauna când pierd pe cineva, am ajuns la vârsta asta când sufăr tare după câte cineva drag și zice, vrei să pleci la frontieră? Deci ăla la antrenor era un tip cu facultate, făcut sănaie, nu era. Dar maestru a fost mai golănaș, așa, mai umblat până oraș, până aia, nu prea punea botul așa la... Eu zic, da, maestre, dar zic, vă rog frumos să nu spuneți la nimeni. Nu spun numai la nimeni. Păi, fraților, n-a spus la nimeni. Pe cuvântul meu de onoare, n-a spus la nimeni. După ani și ani de zile, vine Feri Vaștac de la Reșița și mă sună maestru. Zice, hai că sunt la fosta Bănățeana, la Rivier. Zice, sunt cu Feri. Hai încoace, că vrea și el să te vadă. Și Feri Vaștac a fost cel mai bun boxier al României din toate timpurile, care a scos cele mai bune rezultate la amatori. Un băiat deosebit, de un bun simț, ce să zic. Și, stând acolo cu el, atunci îi spune lui Feri, Feri, uite ce am pățit cu Miche, cum așa, cu frontiera, uite așa, o poveste. Zic, mai să știi cât de mult te-am așa și admirat și te respect, fiindcă, într-adevăr, n-a spus la nimeni. La nimeni. Și am fost prins de sârbi, am făcut închisoare acolo, stai și acolo 3 săptămâni în pușcărie, în teroarea aia te dă înapoi, te dă înainte și m-a dat înapoi. M-a dat la Jimbolea, țin minte, era 16 februarie, parcă, o zăpadă. Ce bătaie mi-au dat ei acolo, de cum m-au dus. Până a doua zi, până a venit și m-a luat procurorul, m-au bătut soldații, veneau pe rând. Și era o cameră, că acum noi vorbim de când ajunge câte unul la închisoare, nu i s-ar respecta drepturile și vezi, Doamne, mai capătă și bani că a stat în închisoare. Și acolo, fraților, era o băncuță, nu era calorifer, nu era nimic. Și m-au bătut, ăia vreo 16 ore m-au bătut. Așa, aveau un cablu din ăla, mi-au dat jos, aveam mumbus din ăia niște, m-au bătut la talpă, m-au bătut pe în cap, m-au bătut peste tot, m-au bătut, fiecare mă bătea în felul lui cum venea. Dacă nu mă bătea, când mă bătea, aveam așa căldură, când nu mă mai bătea, parcă mă lua frigurile, că era rece, era frig. A doua zi a venit procurorul, când m-a văzut așa bătut, n-a vrut să mă ia. Eu până atunci când m-au bătut ăștia, n-am plâns. N-am plâns, aveam așa, eram de mic, așa am fost crescut, răutatea aia și strigam, nu mor caii când vor câinii și aveam eu, mai înjuram, fiindcă tot timpul am fost lobul la gură, adică eu am spus ceea ce am gândit tot timpul. Țin minte că acum trecem înapoi, eu stăteam pe Ana Ipătescu, țineam chefuri, venea fiica locutare de la poliție, care era șef la poliție, venea fiul locutare, oameni mai grei, copii din ăștia. Țineam câte un chef. Băutură, chef, sâmbătă, hai să ne chefuim. Când mă prindea asta, îi scoteam pe tot, zice, hai, și aruncam cu sticle și strigam să Ceaușescu, Elena, aia de comuniști, ziceam, și vorbeam, ziceam, cu toate că taică-miu făcea parte din Partidul Comunist. Eu n-am făcut niciodată, n-am avut nimic, nici carnet de uteșist n-am avut. Și bineînțeles că aveam probleme și asta și m-au ciocănit bine, până la urmă m-a luat ăsta procurorul, m-a adus, mi-au dat 2 ani de zile de închisoare. În timpurile alea ce era pe undeva bine? Te băga foarte repede la pușcărie, dar te și scotea repede. Că dădea, mai ales pentru frontieră, probabil presat de afară, Ceaușescu dădea grațieri. Și așa am ieșit după vreo 6 luni de zile,
am ieșit afară. Și când am ieșit afară, aici la Sega Frego, țin minte, cum am ieșit, m-am dus în Sega Frego acolo. Odată a apărut antrenorii ăștia ai mei, doi. La fostul Palace era atunci. Au apărut ei, gata, e venit, hai. Au luat la sală, chiar țin minte, am avut un turneu, imediat m-au dus la turnul Severin, centura Mehedinți. Și chiar că i-am bătut pe toți și am câștigat centura Mehedinți, chiar când am ieșit din închisoare. Dar asta au fost după vreo 3 săptămâni, o lună de zile. Nici nu mă acomodasem cu libertatea, tot mă trezeam ora fixă, cum era la închisoare, asta a fost. Ați apucat să vă antrenați în închisoare? Da, făceam forță. N-am avut treabă cu polițiștii, eram cunoscut de afară, tot așa îmi spuneau Michi boxierul. Chiar am avut o relație și acum mă întâlnesc cu mulți care sunt la pensie. O relație foarte bună și chiar m-au ajutat. De ce să nu recunosc că m-au ajutat asta? Și acolo, bineînțeles că conflicte mai erau între noi, mai băteam pe unul, pe altul. Chiar când a venit decretul, l-am bătut pe unul și era cam rău de tot era și au venit, mai acopereau și ei, nu ajungeam la asta, da. Și după ce am ieșit, mi-am revenit la viața de sportiv, de bișnițar, că făceam bișniță atunci, făceam cu sârbii bișniță, fel de șonticării, bani, făceam. Eu n-am plecat din țară că nu aveam bani sau nu, o duceam bine. Și asta. Dar unde ați vrut să ajungeți când ați plecat? Care era traseul? Eu visam Australia. Fiind născut în zona Moldovei, unde zăpezile ne acoperea casa și iarna făceam iarăși vreo 4-5 km până la școală, unde era în altă localitate, la clasele 4-8, și părinții ne făcea pârtie din aia de mergeam. Eram poate un pic teriorizat, vroiam căldură, dar eram obișnuit atunci. Acum nu mai sunt obișnuit cu frigurile astea când sunt 5-10 grade afară, dar atunci erau minus 20 de grade, iarna. Și ați văzut că în Australia e vremea cum trebuie și... Da, visam, auzeam că e bine, mai auzeam de la unul, de la altul care se întorcea și până la urmă am ajuns în Germania. Și a doua oară m-au prins iar am avut de furcă cu sârbii. M-au prins, țin minte, am plecat cu un prieten, Dumnezeu să le ierte, și cu vreo 16 tipi. Totul aranjat, a zis că plecăm noi doi. Ne întâlnim la stadion, era stadionul aici la noi. Băi, ne întâlnim acolo la ora cu tare 7 seara, era întuneric, sau nu, mai târziu cred că. Era în fine întuneric și ne întâlnim acolo, eu zic gata, de data asta plec. Nu mai era iarnă, El mai fusese și el fusese dat înapoi și cunoștea locul. Petre Drăgoi, Dumnezeu să-l odihnească, și el a plecat. Și când a venit acolo, eram 16. Zic, băi, ești nebun? Lasă-mă că i-am luat pe ăștia să luăm un ban de pe ei și zice să avem bani dincolo. Când trecem frontiera, îi lăsăm pe ăștia. Și vine un camion, ne urcă, pune perelata pe noi. Ăștia erau pocăiți, erau oameni săraci de ei. Mi-amintesc, am rămas, ne-am pierdut. Fiind întuneric, nu erau lumini atunci, nimic, pe la Lățunaș, pe aici, în județul Timiș am luat. Și am rămas cu vreo 6-7, nu mai știu, am rămas cu ei. Acum eu, rămânând acolo, tot am stat, că noi ne opream, dar era iarba mare. Ăsta s-a dus și eu am rămas cu ăștia. Eu nu cunoșteam locul, nu cunoșteam nimic. Acum eu dau să... Era o femeie, avea o fată și un băiat. Băiatul plecase cu trupa aia altă cu Petre, fata rămăsese cu ea aici.
Eu zic, stați să mă duc eu, să văd de ei, stați aici. Când asta femeia a început, nu, că ne lasă aici. Credea că eu cunosc locul, dar eu nu cunoșteam nimic. Bă, frate, ce viață, ce aventură, că și atunci te împușca, dracu, soldații te împușcau de frică, fiindcă așa erau educați. Zicea că noi toți care vrem să trecem, suntem contra guvernului, suntem teroriști și ca să bage frica în ei să nu doarmă, spunea, uite, la turnul Severin au omorât 2 soldați, tot așa criminali ăștia care trec frontierele. Totul era sistemul comunist. Dezinformare. Da, sistemul comunist care și acum a revenit. Ușor, ușor revine la normal, ascultați-mă pe mine. Acum nu mai e comunism, o să fie neomarxism. Și n-am putut să plec decât cu ei. Acum, mergând acolo, mi-amintesc eu, aveam un cuțit așa mare la mine, din la care se deschidea. Eram pe cont propriu acum, cum se zice. Și la un moment dat, tot auzeam șoapte, cineva, că nu lăsam să... Domnule, era un om de cred că avea vreo 70 de ani, pocăit. Și eu, nervos, gălăgia, tăceți din gură, tăceți din gură, tăceți. Ăla, iar mai plăceam, iar... Păi, care mă vorbește? Care vorbește acolo? Ce unul zice, el vorbește. Bă, l-am înjurat pe ăla. Și ce vezi că aveam de ăla. Ce mă, ce tu? Zice, Domne, eu mă rog la Dumnezeu. Ție, măti, până acum de ce nu te-ai rugat? Ca să ne pierdem? Te-ai rugat să ne pierdem? Dom'le, omul ăla cred că dă frică sau de aia când am trecut, că într-adevăr am trecut, m-am luat după luminile că la sârbi erau lumini, era la Vârșăț și am trecut frontiera. Cum am trecut de ei, m-am despărțit. I-am lăsat, gata. Nu vă mai interesa nimic. M-am luat-o singur, că să nu mă prinde. Am stat blocat sub ton am luat-o pe un canal și unde crezi că am ajuns? Unde era aeroportul și asta militar al sărbilor. Cu soldați, cu puși, cu aia. Am ajuns sub pod acolo. Băi, frate, zic, ce dracu, acum aveam haine de schimb, că eu eram asta, aveam o geantă, haine de schimb, mi-am schimbat hainele, mi-am luat hainele bune, dar am stat sub podul ăla că nu puteam să plec, că mi-era frică, mă ies afară, mă ia ăia. Până la urmă ziua am ieșit și am luat-o pe jos. Acolo era și o școală din asta, de aviație, de soldați din ăștia. Și eu crezut că eu am venit la școală acolo și unii chiar eu vorbeam foarte bine, eram atunci, am trăit foarte, foarte mulți ani de zile cu o fată sârboaică. Și la ea în familie se vorbea sârbește și am învățat și în oraș, la noi era aici cu business-ul, cu asta, vorbeam bine sârbește. Și hai cu mașina ăia să mă ia cu mașina. Zic, nu, las că merg pe jos. Și m-am dus și așa am ieșit și la Vârșăț. Și am luat-o la Vârșăț. La Vârșăț am ajuns la stadion. Am stat pe acolo toată lumea mă saluta, credea că cine știe cine, sunt vreun sportiv, ceva, am stat acolo în tribună, m-am mai uitat, eu făceau ăia antrenamente, mă gândeam, unde naiba, cum să o iau, Aveam eu aranjat dacă treceam să mă aștepte cineva, dar dusă, nu mai era nimeni. Și era o fată, vindea lubenițe. Și se uita la mine, eu la ea, eram tânăr, eram frumușel. Ea, ceau, una alta, nu știu ce faci, bine, una alta, Îi zic că vreau să merg la Beograd, că sunt student, eu, aia, tot să uita, zice, dar unde ești student? Eu zic, la agronomie, zic, Ea zice, păi cunoști pe cutare, că ea era fata de acolo, din apropiere. Păi eu ce să zic, cunosc. După aia s-o prins ea de poantă și zic, eu sunt fugit, uite, din România, zic, dacă mă poți ajuta, zice, hai că te ajut. Deci, fata foarte de treabă. Hai că te ajut. Zice, vine mama și o las pe mama și te duc eu la Beograd. Că zic să mă ducă la Beograd, știi? Și
vine Mike să zice, uite, un coleg de-al meu îl duc eu până asta, stai tu aici. Și mă urcă, în mașină și dă-i drumul. Și dă-i drumul, câteva localități, după câteva localități o oprește poliția, că circula cu viteză mare. Mă ia pe mine, documente. Vorbeam eu sârbește, a zis că nu le am la mine, că nu știu ce, nu-i mic. Ce? Și până la urmă mor, ghicit. A luat-o și pe aia, ne-a dus la poliție și pe aia, că dacă ea m-a ajutat să trec frontiera, dacă ea, zic, domnule, n-a știut, că nu știa, că, zic, fata nu a știut, m-a luat la ocazie, că n-am vorbit, n-ai. Și, ei a dat drumul, pe mine m-a băgat în închisoare și acolo am cunoscut un tip care iarăși fugise din România, Ghiță, din asta, Grozăvescu îl chema, era mai mic de statură decât bine, era și el, era frontierist, era împușcat, a fost împușcat în picior, avea un picior cam așa și el fusese prins după pușcărie de aici ne-a dus în altă pușcărie, de la Vârșăț și ne-a dus la Beograd. Și l-am cunoscut acolo, tipul era trecut de mulți ani, venea cu pașaport în Serbia și din Serbia trecea romii, țiganii, îi trecea în Austria, pe bani, bineînțeles. Și l-au prins sârbii. Și atunci el și-a îngropat pașaportul și a zis că și el e fugit cu ăștia. Și ne-am cunoscut acolo și am hotărât să fugim. Că altfel mă dădeau înapoi. Ajungeam iarăși înapoi aici. Și așa am fugit din pușcărie, am evadat cu ăsta și am ajuns în Beograd. În Beograd era viață. Eu aveam dinare, că aveam ascunși la mine, de nu mi-o găsit nici poliția. Aveam dinari și ne-am dus noi. Ăsta cunoștea acolo în Beograd. Cunoștea pe ăia, localuri, cunoștea bine de tot. Și am cunoscut acolo la un restaurant, i-a plăcut la o nemțoaică, la o tipă i-a plăcut de mine. Era o femeie, așa, la vreo 40 de ani. Nu eram eu eram la vârsta care nu plăceau, dar ăsta zice, nu fii fraier, eram într-un local acolo, dans, ea și dansează cu ea, că el știa să vorbească nemțește, o vorbi, că prietenul tău, că îmi place de el, că atunci la ei nu era ca la noi mentalitatea din timpurile alea, că acolo că îi plăcea de tine, gata. Și zice, haide, că zice, uite, asta îi povestește, păi da, dar el e fugit, uite că aia, că nu, zice, vă trec eu frontiera. Ce era cu tipa asta? Tipa era, bărbatul ei era ceva diplomat, avea și ea pașaport din ăla diplomatic, naiba știe, care pe frontiere se ducea ca vântul. Și eu vă trec, stați liniștiți. Cât am stat acolo, țin minte, dădea în fiecare seară de ne ducea să dormim acolo în hotel cu ea, dădea 50 de mărci, erau mărcile atunci. Dădea 50 de mărci. Ea, femeia, că eu mă duce în Germania, că eu stau cu ea. Eu în Germania aveam bani, aveam prieteni, aveam un prieten doctor acolo care aveam banii la el. Aveam bani acolo, nu așa, aveam în jur de 20.000 de mărci. Erau bani atunci, nu erau... Și... până la urmă, hai să ne ducă. Ne-a băgat în portbăgaj, aproape de frontieră, ne-a băgat în portbăgaj. Când a ajuns acolo, chiar a atins o mașină ea acolo. Vine repede polițistul sârb, ce faci și către ea? Și ea când scoate și de pașa, zice, scuză, nu știu ce, veniți încoace. Și-o băgat-o pe aia. Nici n-am mai controlat nimic, am trecut așa ca prin vamă, un noroc orb. Așa, după ce ne-a trecut frontiera, am trecut și de austrieci, ne-a scos afară, ne-a dus în Germania. Acolo am făcut o baie, zic, hai să mergem la prietenul meu, că stătea în Rastatt, în Karlsruhe era ăsta. Hai să mergem la el, aveam numărul de telefon, am sunat noi, zice, da, vino, Carol Dreyer. Îl chema, zic, hai că mergem acolo. Am dus acolo, nu m-am mai întors la femeie. Țin minte, după ani de zile, în Rastatt, că acolo am luat și eu cetățenia, m-am întâlnit cu ea la primărie.
m-am întâlnit cu ea în fața primăriei, mi-a tras o flegmă în ochi. Și zice, arșloc, gaură de cură, e o jurătură nemțească. Și leg mi-a maș să mă legi, m-a înjurat în toate felurile. Că nici mașina nu i-a mai dus-o noi înapoi, a rămas mașina acolo. Doamne, câte aventuri. Țin minte cum prima dată când am văzut polițiști acolo, ăsta m-a lăsat pe mine acolo, a parcat greșit și m-a lăsat și la un moment dat vin doi. El s-a dus la niște țigani, că probabil cu ce afacerile lui, ăsta Ghiță. Și când coboară, bă, frate, când văd pe lângă asta, văd unii îmbrăcați în verde. Zic, mă gândeam eu, ce dracu caută ăștia pădurarii, că la noi erau pădurarii. Ce caută, mă, pădurarii ăștia îmbrăcați așa în verde pe aici? Când colo ori vine la mașină, țoc, țoc, țoc. Și una altă, eu nu zic, habar n-aveam să vorbesc germană. Colega, unde e colega? Că colega, zic eu, eram în mașină și ăsta când a coborât de la țigan s-a dus înapoi și a coborât cu o fată, cu o țigancă. Și a venit aia și a zis, da, că ăsta nu avea nici permis ăsta, Ghiță ăsta. Sau l-avea suspendat, nu știu, că... Și zice, nu, zice, l-am găsit, zice, da, l-am băgat, că am parcat mașina aici, că pe stradă el căuta că vrea să meargă, să se predea, că el e venit din România și nu știu ce a vorbit ea acolo, zice. Bine, și îl duce acolo, da, zice, bine, îl duce acolo și îl predai, bine? Da, îl predai. Eu m-am dus la prietenul ăsta meu, am stat vreo 2 săptămâni de zile la el, m-o ținut, când m-a dus să mă predea, m-au băgat ăștia direct la răcoare. M-au ținut o noapte la un închis acolo, că nu aveam acte, nu aveam astea, că actele îmi rămăseseră la închisoare. Pe acolo, băi, frate, zic, uite, bă, ce bine am nimerit. Din pușcărie în pușcărie. Și, m-au ținut o noapte, după care mi-a dat drumul la el. Acum nu aveam locuință. Stau la el. Hai să mergem la primărie. La primărie îi spune, zice, știi ceva, domnule, l-ai luat la dumneata, îl ții la dumneata. Noi nu-i dăm locuință. Între timp, când ieșisem eu din închisoare, zic, un prieten al meu, Titi Blondu, așa îi zice lui, Titi m-a învățat, zice, bă, dacă vrei în Germania să ajungi și să te primească nemții, te căsătorești cu o nemțoaică. Și am găsit aici la Bega, am găsit o fată, Trudi, nemțoaică. Și din Orțișoara era fata. Aia avea actele băgate pentru Germania, avea RUF, numărul ăla, nu știu cum era atunci, și m-am căsătorit cu ea. Ne-am căsătorit, hai să zic, mă duc eu, i-am și spus, mă duc și ajung și imediat trebuie să te cheme și pe tine. Băi, frate, ăștia acolo nu-mi dă casă, nu-mi dă masă. Îi zilul ăsta lui Carol, bă, Carole, hai să mergem mâine dimineață din nou acolo. Păi zice, ce vrei să faci? O să vezi că trebuie să-mi dea casă. Tu să-ți vezi de treaba ta, mă lași pe mine. Care-i biroul șefului? De dimineață, cum s-a deschis? Ăla. M-am dus, m-am întins așa jos acolo. M-am întins jos. Când au venit ăla, că nu venise încă. Când au venit ăla, zice, ce-i cu ăsta? Ce-i cu ăsta? Să spune, zice, dom'le, uite, așa, el e așa. Zice, haideți în birou. Și ăsta, eu vorbeam, el traducea. Spune că eu de aici nu mă mișc. Aici dorm. Eu nu am locuință, soția mea e nemțoaică, trebuie să vină. Una altă, nu. Neavând nici acte, nici asta, n-am. Gata, a dat niște telefoane. Așa au mers acolo repede. Unde m-au cazat la hotel. 1860 de mărci plăteau pe lună hotelul. Asta a fost până a venit ea. 1800 și am stat mult timp. Și 400 de mărci îmi dădeau mie pentru mâncare. Era viața, acum nu mai e viața asta în Germania, să credeți.
Cine merge în afară de muncă nu prea mai e. Și da, când a venit ea, m-am dus și ne-am luat cetățenia. Am fost pe lagăr și așa am ajuns și cetățean german, concetățean cu prietenul meu, primar Ofriț, care mă face interlop. Ce ați lucrat acolo perioada asta? Cum v-ați Nu, descurcat? mai am făcut sport acolo. Eu n-am lucrat nimica, de muncit n-am muncit. Tot era Tu sigurat. ești ca taică-meu, m-a întrebat taică-meu când am venit acasă, m-a întrebat că eu ce am lucrat în Germania. Și am zis, bă tată, eu n-am fost angajat, am lucrat la negru. Și tata îi zice lui mama, zice, auzi mă, fiul tău, a lucrat la negri, mă, că nu i-a mai plăcut albii. Da. Cum ați decis să vă întoarceți înapoi în Păi România? m-am întors, după ce am luat, în 91 m-am întors, după ce am luat cetățenia germană, m-am întors fiindcă aveam un copil, că am trecut peste astea, n-am vorbit, că eu m-am căsătorit de tânăr. După armată, am venit aici, un timp am lucrat la arta textilă, era atunci, așa, nu știu cât timp, am cunoscut o fată, mi-a plăcut de ea foarte mult, am iubit-o, dar știi cum e în tinerețe nu faci, de multe ori nu faci alegerea potrivită. A fost o nepotrivire totală de caracter. Așa am ajuns să am un copil. Care mi l-am dorit de când eram eu copil. M-am dorit foarte mult să am copil. Și așa am ajuns să am un fiu. M-am despărțit de ea. N-am trăit vreo 2 ani de zile. Atunci făceam box. Soacră mea tot îi băga în cap că numai oamenii nebuni fac box, oamenii normali nu fac. Acum, eu cred că mă consider destul de normal. Și, am ajuns, ne-am despărțit, dar copilul, l-am dus, pot să spun, până când m-am întors, ea, vorbeam la telefon, că primul lucru când am ajuns în Germania și asta, am trimis pachete la copil și la asta. Nu mi-a renegat copilul, l-am crescut și m-am întors pentru el, fiindcă maică-sa nu mai avea vreo 11 ani, cam așa, și eu zis, bă, nu mai pot să-l țin eu, să-l cresc, ia-ți-l și ai vrut copil. Și așa l-am luat la mine și l-am crescut, am făcut facultatea de drept, am vrut să-l fac notar, n-a vrut, am vrut să-l fac avocat, n-a vrut și l-am băgat în afaceri cu mine, era asociat cu mine. Până s-a căsătorit, totul a fost bine. Eu și în Biblie zice că ruptura se cam produce când apare căsătoria. Atunci, s-a căsătorit, a luat o fată și nu a apărut fel de discuție. Adică s-a îndepărtat de mine și a început să facă fel de lucruri. Uite aici, chiar aproape de voi, aici am avut hotel. Aici pe colț. Și lui l-am dat. Eu am băgat banii aici, grupă, i l-am dat lui, ca la un moment dat să-mi facă o datorie de vreo 70.000 de euro. Ea și achită. Plus de asta, a apărut o ruptură între noi de atunci. Și el profita foarte mult, spunea la lume și ce dacă eu sunt singurul lui copil. Păi uite că viața m-a dus în acolo încât mai am 2 copii minori. Unul de 2, unul de 5 ani. Uite Să vă trăiască. Mulțumesc frumos. Și m-am întors înapoi. Atunci a fost perioada aia, o perioadă în care, bani avea toată lumea. De făcut bani. Se puteau face bani. Și prima afacere care am făcut-o n-a fost Terasa Boss unde am deschis, a fost o firmă cu aparate și biliarde. Aveam aparate de aici, începând, dusesem, era embargo, am dus pe malul Dunării până la Herculane și în Herculane băgasem aparate, biliarde. Țin minte, aveam un angajat, când îl trimiteam de aduna bani, îmi venea cu plasa de bani. Stăteam de număram.
Deci atunci au fost bani, s-au făcut bani, care au știut să meargă mai departe, fiindcă atunci și o bătrână, dacă ducea 3 cratițe, știu eu, la Serbia, venea cu 102 de mărci. Și bani nu avea valoare atunci. După care am deschis aici, pe malul Begăi, terasa, mi-am făcut o firmă de pază și deci angajați și bani la stat am dat și eu. Deci de-aia eticheta asta de interlop pe mine pe undeva mă cam deranjează. Că nu mă consider interlop. Și am interlopii filmele care le-am văzut eu, făcând abstracție de interlopii din ziua de astăzi, care se bat la un colț de stradă 2 cioflingari și n-au 100 de euro în buzunar și presa imediat, interlopul cu tare. Bă, fraților, interlopii, mafioții care erau, am citit cărți, am văzut filme, ăia învârteau bani, aveau mediu politic la picioarele lor. Nu, ei își puneau, acum la ora actuală nu mai e așa. La ora actuală mediul politic comandă mafia. Nu comandă Mickey boxerul, ce am eu. Eu n-am avut contracte cu statul, n-am avut cu firmele mele, n-am avut nimic. N-am profitat de pe chestia, eu am dat bani la stat. Nu sunt să creadă lumea că cine știe ce bogătaș. Am avut inspirație, m-a dus capul ăsta nebun, cum zicea fosta soacră, m-a dus capul ăsta să cumpăr și eu pământuri când erau pământurile ieftine. Și am și eu niște pământuri, sunt un om normal, am o familie, o casă, o masă, antrenez, sunt generații de... Păi atunci pe ăia care sunt în poliție, care au fost la mine la sală, ieri de-ai mei, care sunt, mulți sunt în poliție, sunt avocați, sunt fel de fel, juriști. Ăia tot interlop sunt. Că dacă mă cataloghează pe mine de interlop. Da. Dar una e campania electorală pe care a făcut-o domnul primar Samuel Fritz, campania electorală care probabil a fost și el învățat de unul și de altul, pentru care acum ne judecăm, suntem în judecată. Însă am un proces penal care se mișcă foarte greu, în care eu am fost audiat, după 1 an și ceva de zile, eu am fost audiat și primarul n-a fost audiat, polițistul tot, motive, tot din astea. Păi bă, frate, dacă eu depun o reclamație, păi trebuie să-l chem împotriva cu eu depun. Păi nu? Dar cred că și aici influența politică cam totul duce. Deci haideți să rămânem la interlopii din politică. Da. Înțelegi? Cum să revenim la cum ați ajuns să faceți, nu știu, antrenamente, să faceți sală? Păi mie mi-a plăcut sportul toată viața. Apropo, în Germania am făcut kickbox. În Baden-Baden, la o sală. Și când m-am întors, un timp am antrenat cu maestru Ispas, la UMT. Maestru Ștefănescu plecase din lumea asta și l-am ajutat pe el acolo cu antrenamente și după care mi-am făcut eu sala mea. Mi-am făcut o sală în Mehala și după care am antrenat un timp, fiindcă eu prima dată am antrenat la Casa Tineretului Jos, acolo, pe timpul lui Ceaușescu. Pe timpul lui Ceaușescu, maestru Ștefănescu a deschis sala acolo. Pe mine m-a băgat, m-au făcut instructor de box și eu antrenam acolo. Și acolo am început. Și după care am mai antrenat acolo, avea sală Doru, avea o sală de forță și avea și sală de... Și atât m-a rugat el un timp, hai, te rog, uite, vino, că n-am pe nimeni și aia, nu eram plătit, nu nimic, hai, ajută-mă, ca să-i vină lumea acolo. Și m-am dus și atunci am avut primul meu elev care l-am cunoscut și am participat, am trecut pe kickbox, din box am trecut pe kickbox, Golopența, Florin Golopența. Atunci a fost tantamul ăla de mare de tot, meritul cel mai mare
al kickboxului din România la ora actuală este al lui Irimia, Eduard din Irimia, care el a deschis, cum să zice, ușile kickboxului. Fiindcă el prima dată a fost cu boxul, nu i-a mers, a trecut pe kickbox și pe kickboxul a prins mult mai bine decât boxul. Și a ținut gala aici și a luptat Florin Golobența cu Florin Ilie, Florin Ilie era Leo Banatului și era, cum să zic, era copilul lui Ionuț Laslău. Și noi chiar atunci am pus pariu. Și eu am și declarat că ăsta o să-l termine înainte de limită și chiar l-a bătut înainte de limită, i-a dat pe picior și l-a terminat. Ăsta nu era tare pe picioare, Florin. Așa am intrat în lumea kickboxului. Și bineînțeles că a fost, cum să zic, e un, să-i zic hobby, să nu zic un viciu de-al meu, care mie îmi place sportul. Eu când mă duc în sală acolo, uit de toate necazurile de tot. Fac mișcare, vin elevii, fac și cu ei. Deci, și nu e o sală de golăneală sau de din asta să creadă lumea. E o sală de formare, de educație. Și copiii care vin, cum îi citiți? Adică... Sunt copii care vin cu probleme, îi aduc părinții. Mai sunt și copii cu probleme de droguri, care asta încă n-am discutat, care este o problemă națională, dacă nu se zice mondială, care nu dăm vina pe autorități, pe polițiști, probabil ei sunt puțini și legislația e făcută de natura asta. Prăduiești, scapi tu și vinzi tu în continuare la copii. Eu la ăștia le-aș da sentința capitală, care dau la copiii ăștia minori care le vând droguri. Sunt copii minori care îi mai aduc părinții pe la mine și văd și îmi povestesc despre ei ce se întâmplă, prin ce necazuri trec părinții ăia, fiindcă nu toți părinții au timp să stea acasă, o situație financiară atât de bună, să stea acasă, să aibă atâta grijă tot să urmărească copilul. Sunt părinți care merg și lucrează și, bine, copilul în timpul ăsta e singur. Și sunt copii care de la 11-12 ani, de la 10 ani care pornesc. Ăia greu de tot vor mai ajunge, dar asta se vrea probabil și la nivel mondial. Uitați-vă ce e în America. America e plină. Eu am fost și eu de atâtea ori în America, dar eu n-am văzut ce e acum, la ora actuală, ce arată. La ora actuală e dezastru. Și peste tot. Și spuneam de elevi. Și cum vedeți un bun sportiv într-un copil care... Dom'le, sportivii sunt de două feluri. Sunt care își doresc să facă sport și care nu sunt talentați și ăla ajunge mai sus decât unul talentat care vrea să facă sport numai din talent. Și, în general, uite, dacă e pe cine să dau exemplu, că am avut mulți sportivi, să-l dau exemplu pe fiul meu, pe Daniel Corbeanu. Ăsta un copil, când a venit la mine, a venit necăjit. Fusese la un antrenor la Sibiu, ăla aș cam bătut să joc de el, îl dusese la un meci în Belgia, luase un cheo și a ajuns la mine, a venit la mine. Amărât, necăjit, l-am luat. Am văzut în el un potențial sportiv, am văzut situația lui financiară și, în general, cam ăștia care au o situație bună fac de plăcere. Ei vin să facă de plăcere. Dar el avea o situație precară, cu părinții, Și l-am luat, țin minte, aveam o casă în Blașcovici. L-am dus acolo, i-am dat cheile, ia-mă copile de aici. Țin minte, el tot îmi amintește și azi ne-am întâlnit, că noi suntem tot împreună, că e finul meu acum, le-am botezat copilul, l-am cununat anul trecut, s-a căsătorit și am o relație foarte bună și țin foarte, foarte mult la el. Și el avea o mașină și, zic, dar
benzină ai? Nu-i problemă. Mă, du-te de aici, am scos bani. Ia de nu știu câte a dat 1 milion, du-te mă, bagă-ți benzină. Și el zice, tot timpul și amintește. Zice, bă, nașule, știi că chiar că nu aveam, eram pe roșu. Și mi-ai dat bani atunci și n-a uitat niciodată și foarte mult m-a copiat, adică un caracter deosebit. Și uite, am făcut din el un luptător de elită mondială. Eu nu particip la meciuri, la făcături de meciuri din astea, că ai aduce un adversar care cade în repriza a 3-a, a 4-a. Nu. Eu am luptat în cele mai mari gale din lume. Am luptat în cea mai mare promoție din Asia, era Kunlun, care și în Europa a fost și asta, care am luptat și nu erau luptători din ăștia de 2 lei. Numai luptători de elită buni de tot. Și l-am dus la un nivel, în asta, ultimele 5 lupte le-am avut în Shenzhen, am avut mai multe și în Guangzhou și în Sanya, o insulă, dar ultimele 5 le-am avut acolo. Și chiar spuneau ălea, patronii de acolo, domnule, zice, voi sunteți vedete aici, în China. Păi ca să-i bați pe ăștia la 67 de kg, 70 de kilograme, care China are o masă de selecție de 1.400 milioane de suflete acolo. Noi ce mai avem aici? Și care au un cult aparte pentru sport. Un cult aparte. Vă rog să mă credeți, stăteam câte o oră în ring, nu ne lăsa să coborâm, să urca lumea numai pentru poze, să facă copii, mame, toți. După care să ținea chef la hotel acolo unde stăteam. Foarte corect. Mie mi-a plăcut. Dom'le, am ajuns la noi capitalismul eu așa-l văd un faliment. Și nu numai aici. Eu am prins Germania pe timpurile bune, care era Germania. La ora actuală Germania nu mai e ce a fost. E dusă în cap. Și e plină de migranți, nici viața nu mai e. Stau de vorbă cu fel de prieteni, medici care au copii și eu zic, bă, mi-e frică de copii. Foarte, migrația asta, care cineva a făcut chestia asta a făcut-o în Europa intenționat. Cine a făcut conflictele pe glob, Afganistan, Siria și ăia nu i-a luat la ei în țară, i-a îndreptat în Europa. De ce? Să slăbească Europa. Asta e cel mai bine, atunci poți. Oamenii care sunt puși în conducere în Europa sunt puși de ăia care ori fost, dacă nu vechea gardă a Americii, care sunt puși. Și nu mai e viața care. Uite că am ajuns cu Corbeanu la un nivel foarte, foarte mare și aici gale, după aia ne-am întors în România, că am fost certat cu Irimia. Și Irimia era un om de afaceri, dar din ăsta fără mamă, fără tată. Ăsta ardea pe toată lumea. Dar un tip deștept, inteligent, a făcut în țara asta, a făcut niște legende, niște oameni care sunt la ora actuală. Apropo, să-l luăm pe Moroșanu. Moroșanu, grațiile lui Irimia, știu să-l ridice, lui Irimia și antrenorul lui, pe Mihai Constantin, care e un antrenor un om de o calitate superioară. Și am rămas pe kickbox și pe box. Acum, o surpriză va fi în toamnă. El s-a retras. Fiul meu Corbeanu s-a retras din kickbox, au avut meciul de retragere aici, o gală foarte, foarte frumoasă, dar în toamnă are o revenire, dar în box. Va lupta cu Flavius Bia. Nu pentru centurile lui Flavius Bia, vor avea un meci în gală tot la Moroșanu, la DSF. La Sala Olimpia probabil o să fie septembrie-octombrie. Un meci mare de tot. Cine m-a întrebat? M-a întrebat la Florin Mioc, m-a întrebat când i-am spus, dar și meciul o să fie pe bune?
zic, ăsta îți spun eu că va fi pe bune. Se vor bate. E un meci care toată lumea îl așteaptă, mai ales timișorenii. Cât de greu este pentru un sportiv român să reușească la nivel internațional? De ce factor depinde? În primul rând depinde de echipa din care face parte. Eu am avut o gală în Timișoara, am ținut-o cu Alex Baciu, un prieten al meu de la Sibiu, care e și promotor, și cu Denis Krauer, care e antrenorul Rico Verhoeven, care e neînvins campion mondial la categoria grea în Glory, neînvins de vreo 12 ani de zile. M-am împrietenit cu Denis Krauer, suntem prieteni și la ora actuală, și așa pot să spun că am ajuns în elita mondială a sportului ăsta de contact al kickboxului. China, asta, peste tot. Fiindcă el avea foarte multe legături. Aici, când am ținut gala, aici au venit și Rico Verhoeven, care atunci nu era campion mondial. A venit și Tyson Fury, care atunci nu era campion mondial. Tyson Fury, care a luptat acum ultima dată pe 50 de milioane de dolari la arabi. Deci am cunoscut oameni care chiar sunt vârfurile în sportul ăsta de contact, în box și în kickbox. Și așa, asta contează foarte mult. Contează foarte mult de antrenor. Poți să ai elevi, și eu am elevi foarte mulți. Poți să apară probleme, apare problema cu se îndrăgostesc. Poți să le iei de mic, 12-13 ani, muncești cu el, are meciuri, câștigă. La 16-17 ani apare problema asta și atunci începe. Nu mai vine la sală, influență, eu știu, nu îi place la fată sau... Nu are timp de ea. Da, și foarte, foarte mulți. Deci, depinde cum, depinde și de părinți. Cât de important este mintea unui sportiv? În ring nu câștigă cel mai puternic, câștigă cel mai inteligent. Dacă e inteligent, știe ce să facă, vede punctele slabe ale adversarului, nu ăla mai puternic. O calitate care trebuie să o aibă un sportiv de box, de kickbox, primul trebuie să fie curajul. Al doilea trebuie să fie un bun încasator. Nu că ne ia o lovitură și asta. Eu am acum, la ora actuală, am 3 grei la categoria grea. Îl am pe Florin Ivănoaie, cu care am ajuns la un nivel de sus, care acum aștept un contract de la Glory pentru el. Am fost acum, o lună de zile sau aia, în Bulgaria, în Senshi. Anul trecut a câștigat centura Senshi, anul ăsta am avut iarăși meci cu un sportiv din primii 10 din categoria grea, care el n-avea nicio șansă. Nicio șansă să câștige meciul. Și l-am pregătit și problema la el e un băiat nemaipomenit de bun. Bun, eu l-am luat de la 0. Bun ca să facă sport de performanță. E căsătorit, are nevastă, are copil, stă într-un sat. E un copil care a fost tot așa, cu o situație financiară precară, lucra, l-am angajat la mine când s-a hotărât, când s-a hotărât să facă, că facem, nu știu cât avem, vreo 5 ani sau cât, dar vreo 2 ani de zile, a venit, odată vreo 5 luni de zile n-a venit, că a avut un accident cu motocicleta. Când s-a hotărât, i-am spus, când te hotărăști și vrei să faci adevărată performanță, să-mi sui. Și a venit, atunci l-am angajat la firmă la mine. Ia un salar bun, mai un sponsor, unul altul, nu face decât sport.
Deci așa am ajuns cu el, deci aici exact de minte, de caracter de asta. Îl am pe Brancu. Brancu un sportiv de un caracter deosebit, un băiat acum este în Olanda, se pregătește. El a avut niște probleme, mai cade în câte o patimă, așa, câte una alta, dar un băiat care am ținut și țin la el foarte mult și un colectiv la mine nu există râcă între ei, eu nu permit așa ceva. Totul eu și în ring. Ei fac acum, își rup capul, cum se zice, după asta sunt prieteni, nu ține nimeni pică. Și mai am un băiat, 19 ani, ăsta a început la altă sală să facă, tot greu, de la categoria grea. A început să facă la altă sală și a făcut prima dată acolo și l-a pus să sară cu niște greutăți în spate și are probleme cu genunchii. Și acum e acasă și cred că până la urmă o să ajungă la o operație, să facă o operație și după aia recuperare și face, că băiatul promite foarte, foarte mult. David Covaci, e din Vinga. În general, cam ăștia sunt care... Și am copii din ăștia. Am și acum la Deva, la o gală mă duc. După care o să avem și la Moroșanu, cu Brancu o să lupte. După care în mai o să avem iarăși în Senși, în Bulgaria, cu Florin, cu Ivănoaie. Și așteptăm contractul ăsta să vedem cum e, că s-ar putea în contract să ne limiteze să mai luptăm în alte gale și să văd dacă contractul cum e făcut, dacă nu ne dă voie, atunci renunț la Glory, mai vreun an de zile, cel puțin, să îl mai rodez, fiindcă încă nu-i așa atât de bine. El mental stăm un pic mai prost. Așa e, nu prea are încredere în el. Dar am eu niște metode acolo, când sunt la colț acolo, și când îi încălzesc, că îi mai dau așa, încălzesc bine și îi bagă în priză, să intre. Da. Ce greșeli fac cel mai des începătorii în box și în kickbox? Păi tracul ăla și atunci greșesc. De multe ori, cât de mult l-ar antrenez pe unul, nu știe să-și dozeze asta. Datorită tracului, țin aerul în ei și nu respiră. Și atunci se sufocă, nu mai au benzină, cum se zice. Și atunci lumea zice, uite bă, că nu e antrenat. E antrenat cum îi antrenez pe toți. Fiindcă am copii care îi antrenez tot, care fac de performanță toți și ăia mici se antrenează cu ăștia mari împreună. Care au meciuri și ca astea. Am niște copii buni, am chiar care sunt foarte talentați și care n-au pierdut niciun meci. Dar exact asta vreau să spun. Nu se știe. Apare zâna zânelor, eu știu, și atunci se cam dă totul peste cap. Dacă trec de faza asta, fac performanță. Însă e bine să vină eu, acum nu discut numai de sportul de performanță, să vină la sări, să meargă la orice sport să-l facă. Copiii, părinții să-i dea la orice sport. E ceva care am părinți care îmi spune, domnule, zice, ce faci cu copilul, domnule? Că vine seara, înainte stătea cu telefonul, mă duceam, zice, pe la 1 noaptea îl găseam cu telefonul. Și că acum adorme, când mă duc, nici n-am mâncat, adorme cu telefonul lângă el și până dimineață nu se mai trezește. Ce faci la sală cu ei? Muncă, tată, muncă. Păi ce? Acum nu mai e ca înainte. Înainte ne ciocăneau părinții. Taică meu nu mă bătea. Dar de taică meu aveam frică. Mama mă ciocănea, dar numai, dar de ea nu aveam frică. Fugeam și mai strigam, mai dădeam și eu câte o vorbă din asta, dar când se lasă că vine taică tu acasă. Când zicea de tata mă muiam. Dar am avut părinți buni. Părinți chiar foarte oameni corecți. Nu am trăit într-o familie și m-au iubit. Mama mă bătea, dar era pe timpurile alea. Dar nu să creadă cineva, când dădea 2 joarde,
când dădea una, fugeam deja, săream gardul, nu mai eram bun. Că așa am început eu sportul. Prima dată am început, eram la săritura gardului, știi? După aia atletism, îți dai seama, la viteză eram campion. Când punea mama mâna pe joartă, mă duceam de numai. Asta erau timpurile. Acum, cu părinții, ce să mai, acum țipă la copil sau ceva, dom'le, îi trebuie psiholog, că l-a traumatizat. Hai, mă, să fim oameni serioși. Acum, eu înainte nu erau psihologi. Și înainte, omul dacă avea, la cine se destăinuia? Se ducea la preot. Bun, dar erau preoți. Acum nici preoții nu mai sunt preoți. Nu? Erau, la preoți, la profesori, la ăștia, spunea necazurile sau... Acum se duce la psiholog și îi spui la psiholog, nu știu. Eu n-am avut probleme de genul ăsta. Niciodată. Să mă duc ce să-i spun la psiholog? Viața mea? Păi care mai sunt secrete? Atunci dacă te duci, te destăinui acolo cu toate. Ce secrete mai e? Păi da. Cât de important este respectul în box? Da, este dom'le, lupta e luptă. Am văzut meciuri de meciuri. După luptă și înainte, vedeți că de multe ori asta e un tam-tam care se face înainte de meciuri. Zici, uite, dom'le, l-a jignit, l-a făcut așa, l-a făcut fată, l-a făcut femeie, la asta. Dom'le, asta este pentru... Totul trebuie să atragi publicul, nu? Dar după gală, nu mai, dom'le, se bea un pahar, ne respectăm, antrenorii, toți, nu avem niciodată. Am mai avut certuri așa și cu antrenorii în timpul meciului. Băi, când ne-am întâlnit, maestre, dai mâna, da, ce pic. Atunci sunt spiritele încinse, atunci la nervi zici și ăla zice, dar nu ajungem la bătăi sau la chestii de genul ăsta. Dar zicem, ne enervăm sau pe arbitru sau... Păi gata, a trecut. Nu mai există respect în asta. Să credeți că e lumea mai curată ca lumea, mă refer lumea boxului și asta, sportului. Nu. Ce credeți că înseamnă respectul în lumea în care v-ați învârtit când ați venit aici? Foarte mult. Înainte, generația mea era eu țin minte, eram îmbârlat. Dom'le, era acolo și erau ăia care erau șmecheri, ăia mari. Definiți un șmecher. Șmecher. La noi ce era șmecher? Care se descurca cu bani, avea femei frumoase și era ciumec. Știa să bată. Atunci respecta lumea. Că de-aia e chestia asta cu... Vezi, Doamne, deci atunci era respectul ăsta, era totul. Apropo, acum să trecem pe partea asta lantă de educație. Eu caracterizez educația frică. Dacă ți-e frică de lege, uite, mie mi-a fost frică că îmi pune amendă pe mașină. Am pus acolo, nu? Da. Ți-e frică acum, ți-e frică de lege, nu? Asta înseamnă educație. Nu? Frica înseamnă, se frică de Dumnezeu. Bă, nu fac asta că mă bate Dumnezeu. Dar acum dacă nu mai crede lumea în religie, nu mai crede, legile sunt cum sunt. Și despre care respect vrei să discutăm? Respectul care a fost atunci sau acum? Atunci a fost într-adevăr respect. Eu îți spun, erau ăia mari, eu eram șmecheraș, copil. Păi ce, când vedeam câte unul din ăsta, eram foarte încântați. Păi nu salutam, salut, băi, ca în ziua de azi, să rămână. Așa spuneai, nu? Cu respect. Și nu vorbeai cu el. Spunea, cum era la noi, la Moldova, nenea cu tare care... Da, nu, era drăcia dracu atunci, nu? Eram respectoși cu ăștia în vârstă, nu... Sau noi și la sală acolo. Păi la sală noi duceam echipamentul la ăia mai în vârstă.
când făceam box în Bârlad, de exemplu, am început boxul în Bârlad. Sau să-i cârei la ăia, să-i zici ceva, îți dădea ghetele, bă, făm ghetele sau aia. Așa era atunci, în timpul ăla. Acum, astea, să vorbim despre asta, sunt chestii exagerate. Dar acum nu mai există chestia asta. Eu am copii la sală, foarte respectoși, să știi. Respectă și vorbesc, intră în sală frumos, nu sunt obraznici, fiindcă acolo, dacă există o colectivitate și vede, se ia. Chiar dacă vine el cu niște figuri, că mai vine câte unul, intră în sală și nu salută la început. Zică, băi, du-te, de unde ai venit? Din vestiar. Du-te, mă, în vestiar. Păi ce să fac? Du-te acolo, când vii înapoi, când ai intrat pe ușă, să saluți, mă, salută că așa învață. Ușor. Și vede, atunci prinde, asta e. Nu, la noi era respectul ăsta și pe timpul lui Ceaușescu și era altfel, lumea era mai curată. Nu era lumea atât de bogată, mă refer în bani, dar aveau sufletul mai curat. Era totul diferit față de acum. Evoluția asta schimbă multe. Tehnologia și tot. Păi să nu te miri că peste vreo 10-20 de ani nu se mai căsătorește nimeni. Să nu te miri că atunci să duci și-și cumpără femei robot din alea. Că am văzut femei robot care vorbește și care... am văzut unde, la televizor sau unde arăta. Era făcută de nu știu ce material, moale. Silicon ceva, da. Silicon, exact din silicon. Și arăta că își cumpărau. Păi, poate pentru unii, poate unii care au avut o nevastă ciclitoare, care, cum am avut-o și eu pe prima. Păi, băi, frate, păi nu puteai, că ne-ai intrat în casă, parcă era întuneric tot. Nu-i convenea niciodată. Eu atunci făceam box, nu-i convenea că fac box, că fac business cu sârbii, făceam, nu-i convenea. Să-mi spunea să mă duc să lucrez, stai că s-o lucra la un trus din ăsta de construcție. Să mă duc să lucrez acolo. Muncitor, să muncesc. Era chestia asta, că vezi, Doamne, că îi spunea lumea, păi ce, o să nebunească, o să ajungă la pușcărie. Că noi așa eram văzuți, pe timpul lui Ceaușescu, eram văzuți ca niște, eu știu, anormali, ca niște oameni anormali. Dom'le, i-ai pe Flații Klitschko, campion mondial aia, ucrainenii aia. Au facultăți făcute, sunt oameni, unul e primarul orașului Kiev. Păi aia sunt niște, au nebunit, sunt niște proști. Dom'le, dacă e prost, eu vă spun acum să înțelegeți un lucru. Dacă s-a născut prost, din prost, deștept, nu o să faci niciodată. Dacă din deștept, poate să o ia razna la o anumită vârstă. Dar din prost, nu știu, dacă el așa s-a născut, limitat mental, ce mai turavura? Ce... Vedeți la mine că, sau chestii de genul ăsta, că am și eu o vârstă. N-am, bă, fraților, nicio treabă. Faceți sport care vă place faceți. Nu vă faceți box, kickbox, dacă nu vreți, faceți orice, dar faceți sport. Să faceți, că altfel aici nu e bine. Nu e pentru sănătate. Facă. Fine, la noi a fost altă mentalitate. Acum, văd că e altfel. Când ați avut o problemă serioasă și acum, de exemplu, dacă în comparație cu zilele de azi, înainte, să zicem, pe cine ați fi sunat față de acum, de exemplu, un avocat, înainte... un polițai sau un prieten? Dacă aveam o problemă, depinde ce problemă. O problemă serioasă, nu știu, o problemă, un conflict, de exemplu. Pe un conflict sunam prieteni, care eram prieteni, nu? Și dacă aveam conflict. Acum poliția sau avocatul? Acum, dacă am conflict, nu prea am mai avut de mult conflict. Ultimul care l-am avut așa mai asta, l-am avut, a venit și smurdul și poliția. Sunt tipi pe care îi mănâncă pielea, care se ia în trafic, de exemplu, te înjură, fără să te cunoască, fără nimic. Și acum nu mai e ca înainte.
Înainte aveam 2-3 pe săptămână care ajungeau la urgență. Era un doctor acolo, un medic, Dorin îl chema, pe timpurile alea, acum să zic 20 de ani, 20 și ceva de ani. Și când ajungea câte unul acolo, zice, mă, pe tine Mickey boxerul te-a bătut. Adevărul că îi băteam. Și poate și eticheta asta, cum unii că interlop, dar așa erau timpurile atunci. Era legea junglei. Care era mai tare, domina și asta era. Și asta am fost. Când m-am întors din Germania, am rămas aici, cu toate că mai mergeam, că eu am dublă cetățenie. Am și cetățenia germană și cetățenia română. Dar, pentru copil, ca să-l cresc, am rămas aici. Și am început afaceri. Deci, că ne băteam, asta nu cred că am făcut vreo fraudă statului român ca să fiu etichetat cine știe ce, vezi, Doamne, piază rea. Hai să fim oameni serioși. Din cauza lui Mickey Boxieru au plecat milioane de oameni din țara asta? Să ne uităm din cauza cui? Păi ce? Eu am fraudat statul? Nu am fraudat. N-am nicio datorie la nimeni. Eu n-am nici datorii morale. Eu sunt un tip de un caracter deosebit. Și eu pun suflet în toate relațiile de prietenie, de asta, și multe care, asta, am și în Timișoara, am foarte mulți prieteni, să știți, cu care mă înțeleg nemaipomenit de bine. Și, în general, foarte mulți sunt din generația mai veche. Însă au copii care mă respectă și respect și eu, care, dar ușor, ușor se degradează cam totul. Fiindcă oameni ca mine se duc, apar, acum ce prietenii? Să-i vezi, luăm pe ăștia cu drogurile. Păi sunt prieteni că, păi povestește câte unul altul, când se adună ei acolo, frate, când îi ia poliția, pe cine dă primire? Pe fratele îl dă. Să bagă la pușcărie ca pe toți. Păi te uiți la clanurile astea despre care tot bați apropo acum tu, despre clanurile astea. Ia clanurile astea să-i vezi. Ultimul clan care s-a dus la închisoare. Și vezi acolo ăia care erau, în general, ăia care erau mai... Eu am așa un nas. Țin minte că m-am întâlnit cu un ziarist, nu-i dau numele, dacă o să vadă podcastul, o să-și dea seama că i-am spus, băi, când i-a arestat, era trupa lui Boncu. Și i-a arestat și am zis, cu tărică, ia-s afară. Zic, unul ia-s afară dintre ei. Dar el zice, cine? Zic, prietenul tău. Ce prieten el? Zic, stați că știi de cine. Și după aia am zis, ăsta o să iasă afară. Că ăla era cu măcăneala. Ăla, de fapt, cred că i-a și băgat. Ea asta. O picat Boncu, era un copil foarte bun. Eu am avut o relație foarte bună cu el. Chiar ultima dată când m-am întâlnit cu el, m-am întâlnit chiar pe strada asta aici. Ne-am pupat și se ducea să-și facă manicura, pedicura. S-a lăsat prostit. Și tocmai aia în care a avut încredere, i-au dat toți în el. Și a picat toată asta cu el. Mi-amintesc că m-am întâlnit odată cu el și avea circul cu Boța. Și am zis, băi, uite care-i treaba. N-are nimeni, Boța n-are treabă cu tine. Boța dă în tine că dă în Naslău. Și din Naslău să dea în Nicolae Robu, în primar. Deci n-are treabă cu tine. Eu l-am sfătuit. I-am zis, du-te la el, stai de vorbă cu el, fiindcă să nu uiți ce spun eu acum. Ziariștii sunt ca țiganii. Dacă dai o palmă în unul, plânge toată strada. Toți țiganii plâng. Și țigăncile, au. Zic, du-te, fă un contract cu firma de pază să te lase în pace și vorbește cu el frumos. Nu, că te-a ajuns săracul de el, e la închisoare.
E la închisoare. Și a fost prăduit de ăia care le dădea de mâncare. Asta e. Deci, interlopii nu mai sunt interlopi. Devin turnători. Păi da. Și sunt mulți în cazuri. Ați auzit eticheta vreodată de mine că am băgat pe vreunul la pușcărie? Eu n-am băgat pe nimeni la pușcărie. Eu nu m-am băgat în ceea ce nu... Deci, apropo de droguri, că se vorbea că de mine. Bă, fraților, dacă se certau doi de la, eu știu, de la prostiile lor și veneau la mine, puteam să-i împac. Acum, că mă cinsteau și pe mine, era altă treabă. Dar eu nu m-am băgat în prostii de genul ăsta, fiindcă traficul ăsta de droguri, bă, îl faci. Dar câtă închisoare e? Să duci să stai 10-15 ani. Poți să faci? Unde e o pedeapsă, faci aceiași bani? Cu o pedeapsă, eu știu, de 1 an, 2. Mă refer la ăștia. Eu n-am făcut nici din alea, nici din alea. Eu pe mine m-a dus capul, am făcut afaceri. Am dat bani, n-am bani de dat la stat, n-am la nimeni de dat un ban. Eu trăiesc, mă pun cu capul, dorm acasă, am o familie, am 2 copii, am o femeie o mamă nemaipomenită care crește copiii, care asta, acasă mai am vreo 8 pisici, am 4 câini, dorm în pat cu ei, cu pisicile noaptea, că dorm separat, copiii dorm în dormitor cu ei. Și eu dorm separat. N-am, fraților, și dorm liniștit. N-am nimica care să... Deci interlopul Michi, mai ușor cu interlopul, că nu prea. Interlop ne-a făcut presă, și trebuia să dea în cineva și presa. Că presa n-a trebuia să poate mânca chiar de la interlopii ăia care ce am luat eu, o fabrică din Timișoara. N-am luat, fraților, nimica, nici fabrici, nimic n-am luat. Statul nimic, numai mi-a bani. Ia bani și orice, și un contract. Dacă fac un contract de sponsorizare, statul trebuie, cu toate că el n-a investit în club, în sportiv, în nimic. Uitați-vă, la mine am 70 de kilograme. Are peste 120 de kilograme Ivănoaie. Gândiți-vă cum îi țin palmarele, cum lovește cu picioarele și cu asta. Gândiți-vă de aici în sus cum sunt eu, cum asta. Și uite, Doamne ajută că încă pot. Și în încheiere, ce sfat le-ați dat părinților care nu vor copiii să-și lase să facă acest sport? Păi nu acest sport, să facă orice sport. Să nu creadă că acolo e mutilare, e asta. Dacă ei vin să facă sport și fac pentru ei, de amatori, pentru ei, păi acolo doar nu participă în luptele astea, să zici. Dar prin sportul ăsta, box și kickbox, devin bărbați, devin mai, cum să zic, pentru vremurile care vor veni, dacă nu acum, cât timp sunt lângă părinți e altă, dacă îmi pleacă de la părinți. Eu am plecat de mic copil de acasă. Și erau alte timpuri, erau timpurile mult mai grele. Și am reușit în viață. Eu sunt unul dintre cei care au reușit și sunt la vârsta mea, care mă uit în urmă, foarte mulți, și mai tineri ca mine, care au luat o razna. Deci, au luat o razna, s-au apucat de băutură, unii s-au apucat de droguri, au și murit. Apropo, 2 din generația mai mică ca mine, care când m-am întors din Germania, i-am găsit la semafor cu mâna întinsă. Eu am rămas stâmpit. Care au căzut în patimă. Dar gândiți-vă acum, la ora actuală, de exemplu, generația ta, ăștia care au viața asta. Eu am avut angajat care la 41 de ani, un băiat nemaipomenit de bun, la 41 de ani a făcut infarct în somn. Tot de la porcării, de la droguri, de la energizante și de aia părinții să-și dea copiii să facă sport. Nu numai decât kickbox, box. Orice sport să facă, dar să facă. Până pleacă de acasă, până se duc ei pe picioarele lor să-i îndrume la sport. Să-i ducă la orice sală să facă mișcare.
Și eu am 2 copii minori acum care, și ei vin la sală când mi aduce maică și, și le place mișcarea așa, sunt foarte activi, seamănă cu mine în privința asta de sport. Asta e. Deci, dacă vor să ajungă interlopi, păi vor trebui să treacă pe la poliție. Și acolo, că și eu am ajuns de multe ori la poliție. Și eu am fost bătut de miliție înainte pe timpul, nu poliție. De poliție n-am fost bătut. Dar de miliție am fost bătut grupă. Vorbeam acum câteva zile m-am întâlnit, adică am vorbit cu un fost polițist, care din timpurile alea, când vezi, Doamne, Michi boxierul, eram eu pe val cu bătăile, cu asta. Și îmi zice, băi, Michi, nici interlopii nu mai sunt ce au fost. Și eu am zis, băi, Neluțu, nici polițiștii nu mai sunt ce au fost, mă. Zice, ai perfectă dreptate. Așa este. Așa e. S-au schimbat multe. Deci, dacă vor să fie interlop, trebuie să ajungă acolo. Și acolo, dacă nu-i ține cureaua, pot să ajungă turnători. Fiindcă cea mai mare problemă care există a tineretului, și nu numai la băieți, și la fete, eu am mai am băieți pe la discoteci, pe la astea care lucrează, care îmi spun, maestre, te apucă groaza. Copile de 14-15 ani drogate pică pe jos să fac pipi pe ele, acolo le scoatem, le ia pe brațe. Asta e. Asta e problema în România la ora actuală. Dar cred că e o problemă care lor le convine ca tineretul să nu mai fie educat. Să fie așa, faci ce spunem noi. Fiindcă lumea, după cum se vede, cam acolo se îndreaptă. Eu am trăit în era comunistă. Păi, frate, n-a fost nici atunci. Și eu știi de ce am plecat? Am vrut libertate. Știi ce se întâmplă acum în România? Aici? Prea multă libertate. Prea multă libertate. Ferească Dumnezeu. Ferească Dumnezeu de părinții care au copii. Fiindcă eu am avut multe cazuri care mi-au adus părinții și eu știu ce îmi povesteau. Și mă gândesc că am și eu 2 copii minori, acum am o vârstă, aș vrea să mai trăiesc, să-i cresc, să-i îndrept spre sport, să fie oameni. Dar acum nu se mai vrea ca toți să fie oameni de societate, să fie rebuturi, mulți. Cred că asta este gândirea mediului politic. Fiindcă dacă nu, ar face niște legi. Nu, acum se duce elevul și bate profesorul. Băi, dar unde suntem? Păi ce naiba? Sau discută așa cu profesorul, vezi, Doamne. Înainte nu, înainte profesorii ne băteau. Și știi cine ne bătea mai rău? Mama. Când ajungeam acasă, dacă afla că la școală am făcut boacără și m-a bătut profesorul, că făceam, eu am fost de belea de mic copil. Apropo, că suntem aproape de încheiere, în Moldova, în localitatea unde m-am născut, eu mi-am iubit enorm de mult părinții, să știi. Am și suferit când i-am pierdut enorm de mult. Am construit biserică. Nu a fost biserică la mine în sat. Și când a murit maică-mea, a fost o casă mortuală, cum se făceau la noi în Moldova, din chirpici, din lut. Și s-a dărâmat. Și, atunci am hotărât eu să dau eu bani să construiesc biserica. Au fost niște oameni de treabă care se ocupau și era și un preot foarte, foarte bun și am apucat și am dat bani, vreo 6 ani s-a construit biserica. La sfințirea bisericii, a venit multă lume acolo și m-am dus cu un prieten Zoli, prieten care a făcut box cu mine. Și m-am dus cu Zoli și când ne-am dus acolo, am lăsat eu pe el acolo un pic și erau niște bătrâne.
Și zice, mă, dar tu îl cunoști pe Michi? Ce da, îl cunosc, ești prieten cu el de mult? Zice, da. Și mă, ăsta a fost cel mai afurisit copil de pe toate văile astea. Și nu exista copil, nici nu mai există, nu mai fost copil așa de rău ca ăsta afurisit. Zice, măi, ne mirăm cum de e așa de cu minte acum. Dar Zoli zice, asta crezi dumneata, zice la una. Na. Deci, cam asta e. În încheiere, un mesaj pentru tineri, pentru prieteni, pentru cine vreți să... Să lase prostiile, drogurile, să facă ceva. Nu te face fericit nici băutura, te face pe moment, dar îți face rău, nici drogurile. Eu nici nu beau, nici nu fumez, nici nu mă droghez. Și sunt un om fericit. Am o familie, am niște copii. Trebuie, ca să fii fericit, trebuie să creezi ceva în viață. Fă-mă ceva care să iasă ceva din mâinile, din capul tău, să iasă ceva. Atunci vei fi fericit. Nu alea, drogurile, ce să faci? Alea te duc în cap, te rup. Eu am avut prieten bun care a făcut box cu mine, care l-am văzut întins pe masă, mor de la droguri, care era, toate venele erau toate, pot să și spun, Marius Ștefan, care a făcut box cu mine la UMT, generații mai tânără. Și a murit în închisoare. Și era tot era ca în filme, eu n-am crezut așa ceva. Venele pleznite tot în ea. Deci, fericit ești atunci când creezi ceva la care visezi. Tu să faci ceva. Eu m-am născut sărac și am făcut destule. Și nu m-am băgat în mizerie, nu m-am murdărit cu nimic. În absolut nimic. Să facă ceva care îi face fericit, da, se facă, nu drogurile îi face în patima, să cază în patima ailantă, mai ales copiii ăștia tineri. E dezastru ce aud. E dezastru. Ăștia, după 40 de ani, sunt terminați. Și mental, și mulți dintre ei nu cred că trec de 50 de ani. Datorită băuturii, drogurile. Nici băutura de dinainte era total diferită față de băutura de acum. Acum e o travă, fraților. E comerț. Înainte era vinul bun care făcea. Păi eu mergeam la școală și dintr-un sat în alt sat, care erau 4-5 km, aveam prin zăpadă. Când plecam de acasă dimineața, un pahar de vin. Dar era vin curat, făcut de la noi, din grădină. Dădea, ia, hai. Îl trăgeai și te duceai că era frig. Și atunci, apropo, nu aveam încălțăminte. Știi ce aveam atunci? În picioare? O pinci. Eu m-am născut în timpurile alea, când v-am spus. Și am ajuns să am creat ceva în viață. Adică ceva să mă facă fericit. Deci fără băutură, fără țigară, fără droguri. Și am devenit un om care am realizat ceva și sunt fericit ceea ce am realizat și sunt mândru de mine, în primul rând. Mulțumesc, domnul Michi, că ați putut să veniți și să ne eu vă mulțumesc spuneți. Și cu plăcere și altă dată, dacă mai sunt subiecte. Mai sunt o grămadă, că avem multe, dar discutăm de toate. Să nu plictisim pe toți. Și de politică discutăm, că îmi place politica. Mie îmi place politica. Eu am fost tatonat de multe partide să intru, nu de acum, cu 20 ceva de ani. Am avut și prieteni care erau și cu care mă înțelegeam foarte bine și n-am vrut să intru. Că am considerat că dacă intri în cotețul porcilor, miroși a rahat de porc. Dragilor, ați auzit povestea de viață a lui domnului Michi Viel, Michi Boxeru, cum știe cei din Timișoara. Interlopul, te rog frumos. Interlopul Michi Boxeru. Să nu uitați să dați share și un coment la acest podcast și dacă aveți întrebări să le lăsați în coment și cu altă ocazie mai facem un episod și vom răspunde la acele întrebări. Mulțumim, până data viitoare, numai bine! Alma Dulce. Deserturi rafinate pentru evenimente de bun gust. Autodema Premium Cars.
Charlie's Pub. Zaza Resto Pub.